Salutare! Avem astăzi la reparat un MacBook super fine. Este un A1990. E în stare foarte bună. De obicei laptopurile astea nu arată prea bine când ajung la mine, dar asta chiar a fost întreținut foarte bine. Bun, problema lui este că nu pornește. I-am desfăcut deja capacul. Capacul este scos, așa că primul lucru nu mă interesează partea de baterie, așa că îi voi deconecta cablul de la baterie și teoretic dacă bateria este originală, dacă deconectăm asta, bateria se va deconecta complet, dar pentru orice eventualitate îi scot și șurubul. Bun, și acum cred că putem să începem prima investigație. Vreau să menționez că laptopul vine de la un alt service unde s-a scos placa de bază, s-a uitat dacă există vreo problemă obvious la el. Laptopul este foarte curat, deci nu se văd urme de lichid nicăieri. Aici este doar praf. Ce să zic, totul pare în regulă cu el. Nu cred că a fost curățat, cred că chiar în starea asta era el. Primul lucru, punem alimentarea, hai să punem să vedeți și voi, aici sus aveți USB supply și o să conectez un port, să vedem cum se comportă. Da, vedem 5V 80 de miliamperi. A negociat la 20 de volți, înseamnă că partea de CD este în regulă. Avem acel PPV 3V3 G3H RTCX, cred că așa se numește. Pun pe al doilea port să vedem dacă se comportă la fel. Da, se comportă la fel. Încercăm și celelalte două porturi, fiindcă asta are 4. Pe partea asta la alta conectăm 5V 20, consumul este la fel. Mă interesează dacă există diferențe între porturi. 5V 20, același consum, rămâne pe la 20 de miliamperi. Vă zic că clar că nu este un semn bun din experiență. O să-l las conectat pe unul din porturi. Primul lucru care putem să-l testăm este PP busul. Acela trebuie să avem vreo 12,6 cred că la modelul ăsta. Să pun multimetru în voltage mode. Bun, și vedeți multimetru aici sus, da? Și testăm prima dată, pun aici un ground, testăm pe busul, avem 12,6 volți. Da, pe siguranța asta alte 12,6. Voi sta un pic cu proba să vedem dacă variază ceva. Dar nu variază absolut nimic. Bun. Ce ne interesează mai departe? Mă interesează tensiunea la NAND-uri. Deci NAND-urile sunt alimentate la 2,5, 0,9 și 1,8 volți. Am alimentările aici în partea asta. Da, așa că aici ar trebui să avem 2,5 și avem 2,5. Aici ar trebui să avem 0,9. Pardon, nu. E tot 2,5 aici, ar trebui să fie 0,9. Dacă reușesc să ating, bun, avem 0,9. Avem o bobină de 0,9, e ok. Și 1V8 este aici. Toate prezente, bun. Hai să vedem dacă este stabilă. Da, asta ne spune tot. Am pus proba pe tensiunea de 2,5 de la NAND. Și s-a dus la 0 și începem să numărăm când pornește iarăși. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3. N-am numărat eu foarte exact secundele, dar ați văzut că la aproximativ 20 de secunde am avut un power cycle pe sursa asta de alimentare. Nu e bine. Deci în momentul în care tensiunile pe NAND au un power cycle, înseamnă că avem o problemă cu NAND-urile și practic laptopul restaurează, oprește tensiunile, le pornește iarăși. Problema evidentă este că nu avem un scurt pe NAND-uri, fiindcă tensiunile sunt toate trei prezente. Problema este că cel mai probabil este ori belit unul din NAND-uri, fiindcă sunt mai multe NAND-uri și ele sunt într-un fel de RAID. Pe ele nu sunt doar datele noastre, este și partea de EFI, BIOS-ul cum era pe vremuri sau cum este la laptopurile normale cu Intel, toate sunt aici pe NAND-urile astea. Dacă unul dintre ele se duce naibii sau devine corupt, s-a pierdut absolut tot. Bun. Laptopurile astea, v-am mai spus, nu sunt laptopuri normale cum sunt Intel-urile, deși ele sunt cu Intel. Este un laptop normal plus un telefon mobil, în general similar cu iPhone-ul X. Da? Avem un PMIC care se ocupă de și un chip T2 care se ocupă de partea de memorii, de exemplu. Nu avem un SSD normal, ci memoriile sunt efectiv managerite de chipul acela T2, care este un procesor, practic, are și el RAM-ul lui, depinde câte NAND-uri avem ca valoare, dacă sunt până 512, T2-ul are 1 GB de RAM, dacă avem peste 512 GB, atunci chipul nostru T2 va avea 2 GB de RAM pe el. Practic sunt ca la Samsung-uri și ca la iPhone, chipul care T2 e procesorul și lipit peste este RAM-ul lui. Bun, vestea este foarte tristă. Sunt destul de sigur că laptopul nu este în DFU. Ce mai putem măsura aici, de exemplu, avem un pad care este PMU low, dar vedem că este activ, deci PMU-ul primește, cum îi zice, informația să pornească. Și aici ar trebui să avem un pad de SOC Force DFU, este 1,8, astea două dacă le unim am putea forța laptopul să intre în DFU. Putem testa dacă este în DFU. Singura șansă în momentul de față este să vedem dacă după ce îi facem un restore din DFU, dacă îl putem reînvia. Bun, o să deconectez sursa USB, îmi iau laptopul meu, așa, îl pornim aici, nu știu cum să fac să vedem cu toții ce se întâmplă. Numai un pic să mă loghez eu întâi pe el și după aceea vă arăt ce voi face. Tragem asta un pic mai încolo, punem laptopul meu așa, să se vadă ceva. Bun, și aici pe laptopul meu voi porni un Apple Configurator. Un pic să o ia din loc, că un pic cam încet. Niște pomeni că nu am extraordinar, n-am pe laptopul ăsta. Bun, deci mergem în App Store. Așa, și căutăm configurator. Avem Apple Configurator, îl downloadăm.
Bun, și îl deschidem. Așa, și acum Apple Configurator-ul este deschis acolo, nu vedem niciun device, e ca un fel de iTunes, cum ar veni. O să leg la laptopul meu un cablu USB din asta Thunderbolt, folosesc numai cablurile originale, nu contează pe ce port îl legăm, iar la laptopul ăsta, de care încercăm să lucrăm la el, voi, cum ar fi laptopul așa, da, aici e touchpad-ul meu, voi conecta mufa asta, cablul de la laptopul meu, voi conecta în portul cel mai apropiat de touchpad de pe partea stângă, da? Deci cum ar veni în portul acesta de aici. Bun. Și vreau să vedem dacă ne apare ceva aici, nu apare nimica. O să alimentez și laptopul, deși el se alimentează de la laptopul meu. Nu apare că ar fi în DF-ul. Bun. Putem încerca acum să facem o șmecherie. Aici, pe A1990, avem astea două peduri, da? Unul e masă și unul este pedul de SockForce DFU. Le voi ține în scurt cu penseta, da? Și acum voi lega laptopul meu la el. Bun. Și vedem că încearcă să se conecteze la un laptop în DFU. Bun. Acum laptopul nostru este în DFU. Îi voi lega și alimentarea totuși, să nu zică că sunt nașpa, și vom încerca un click dreapta pe el și voi încerca un revive. Voi da un revive device să vedem dacă face ceva. Teoretic, la ăsta îi vom pierde softul, datele de pe el. Dacă va merge cu revive, datele vor rămâne păstrate pe laptop. Dacă nu merge cu revive, vom încerca un restore. Restore-ul va rescrie BridgeOS-ul și va formata NAND-urile și vom avea un sistem iarăși de la zero. Dar să vedem ce se întâmplă. E posibil ca firmware-ul ăsta T2 de la 1990 să fi fost corupt chiar în timpul unui update. Na, se întâmplă la laptopurile normale, foarte rar se mai întâmplă și la Apple-uri. Acum o să dureze un pic, cred că o să pun pe pauză, că e posibil să dureze chiar mult până se downloadează și mișcăm ceva. Așa că revin când e gata download-ul. Așa, am trecut de la download la installing system, așteptăm să vedem ce se întâmplă. Nu știu dacă voi vedeți, dacă se vede foarte bine, acum scrie reviving device, step 4 din 4, installing system. Laptopul este conectat și la USB, da, îl vedeți acolo. O să opresc multimetrul ăsta, îl pun în diodă, ca să nu ne tot bâzi acolo diverse cifre. Da, și așteptăm partea de installing, e posibil să dureze, pun pe pauză și revin când avem o schimbare. Bun, și după o veșnicie, laptopul s-a deconectat și ne-a apărut erarea 4042, gave up waiting for device to transition from DFU state to DFU state. Erarea 4042 este o problemă nasoală, v-am zis, nu mi-a plăcut deloc ce s-a întâmplat cu laptopul ăsta. Voi mai încerca încă o dată fără să-i conectez sursa de tensiune. Din nou forțez aici jumperul, 1, 2, 3, 4. Bun, și mi s-a conectat în DFU. O să-i dau un Advanced, Revive Device. Bun, acum ar trebui să meargă un pic mai repede. A trecut peste toți pașii 1, 2, 3 cu download-ul și a ajuns la Installing System.
Da, și lăsăm un pic așa, pun pe pauză să vedem că nu știu exact cât o să dureze. Așa, mi-a apărut o notificare dacă allow to connect. Am dat yes. Nu știu de ce. Încă o dată, Apple T2-ul. Am dat yes. Ok. Și așteptăm acum să vedem. The system cannot be restored on this device. Operation could not be completed. Failed to handle message. Type status message. Operation failed. AMS restore. Error domain 0x6. Trist. Da. O să-i dau îmi pun alimentare în laptopul meu ca să nu-i se gate bateria și o să-i dau un restore. Se vor pierde datele. Eu zic că nu va merge nici asta. Știți ce se întâmplă? Se întâmplă că laptopurile astea, nandurile astea au o durată, adică nu o durată de viață, ci un număr limitat de scrieri și citiri. Și inevitabil ele ajung și e cam rândul acestor MacBook-uri. La 1990 am văzut multe problema asta. Efectiv unul din anduri este mort. Dar acum ne dă eroarea 4017. Voi mai încerca încă o dată și voi încerca să folosesc bateria lui. Așa că iau șurubul, am deconectat cablul meu, o să fie foarte tricky să-l forțăm în DFU pe bateria lui. Da, nu știu dacă o să ne reușească. Îi conectez aici, adică îi scurt-circuitez DFU Restore modul. Și încerc aici cu mâna stângă, care mâna mea stângă nu e ce trebuie. Încerc să îi pun mufa bună, așa nu pot. Hai să încercăm invers, să țin cu... Să orientăm așa. Țin cu stânga jumperul. Și cred că nu va merge cu USB-ul deconectat. Da, avem decât să încercăm și opțiunea asta bună. Conecta flexul 1, 2, 3, 4. Așa. Și hai să conectăm acum USB-ul la laptopul meu. Da, bineînțeles că nu-l văd. Bun, încercăm altfel. Facem așa. 1, 2, 3, 4. Da, nu merge nici așa. Bun. Încercăm altă soluție. Deconectez bateria. O reconectez. Facem jumperul. Punem USB-ul. 1, 2, 3, 4. Da, așa nu o să reușească veci ever să-l bag în DFU. Bun, hai să încercăm altfel. Îi deconectez bateria lui. Așa. Punem jumperul. 1, 2, 3, 4. Bun, e în DFU. Acum voi încerca să-i conectez bateria. Așa, el încă e în DFU. Îl și deschid. Dar nu avem niciun fel de reacție la touchpad, pardon, touchbar. Așa, îl vedeți aici că e în DFU. Dăm un click dreapta, îi dăm restore, și îl lăsăm așa. Nu pot să vi-l arăt nici cu ambele laptopuri.
așa că le voi pune așa spate în spate. Sunt curios dacă apare ceva acolo pe ecran, nu cred că va apărea. Acum sunt la Installing System, dar asta va dura, așa că îl pun pe pauză și revenim cu eroarea. Nici nu dura mult, închid asta, că n-am rezolvat nimica și vedem aici eroarea 0x6. Este evident că problema este NAND-ul. Deci NAND-urile sunt moarte. Din păcate nu avem ce să facem. Teoretic se pot schimba NAND-urile. Dacă am găsit o placă similară, deci în exact aceeași configurație, cred că putem muta NAND-urile de pe o placă pe alta, dar în aceeași configurație zic, gen dacă asta e de 512 și chipurile sunt exact cum sunt pe asta localizate. Altfel, am impresia că la A1990 se pot și lua alte NAND-uri și formata cu o sculă de la JC. Eu nu am astfel de sculă, procesul este destul de complicat și scump, pentru că NAND-urile sunt scumpe și acest model nu mai este așa de scump. Deja e trecut, ați văzut MacBook-ul care îl folosesc, este un M1, este net superior, deci diferența de la cer la pământ nu se compară cu ăsta, deși este modelul vechi cu, cum îi zice, cu acel touch bar. Eu am și arăt aici, am și acest M1 Max pe care filmez și care îl folosesc tot timpul la partea de office și de filmări și de video editing. Este un M1 Max. Ia să vedem ce are, 32 de GB RAM, M1 Max, este ceva incredibil laptopul. Iar laptopul ăsta micu care l-ați văzut este un M1 simplu, cred că are tot așa 8 GB RAM, este un A2338, dar e ceva incredibil, deci bateria îi ține foarte mult. Ați văzut laptopul nou? Laptopul nou nu are touch bar. Eu sunt mega fan touch bar, deci îmi place în mod deosebit. Îmi pare foarte rău că l-au scos, de asemenea îmi place mult mai mult designul acestuia. Un pic să-mi bag parola. Asta este mult mai îngust, celălalt e mai gros și mai rotunjor, cumva așa, nu este, nu știu, mi se pare că nu e ce trebuie. E mult mai puternic într-adevăr acele M1 Max față de M1 ăsta, ăsta este M1 cu 8 GB. Eu îl folosesc foarte mult la lucru de zi cu zi, fac development pe el. Touch bar-ul ăsta e ceva incredibil, mai ales dacă ți adaugi tot felul de tool-uri. Are o grămadă de opțiuni. De exemplu, acum sunt Safari, am shortcut-urile aici, pot să dau direct pe YouTube, pot să deschid alte aplicații de pe el. Acum prostia asta nu funcționează cum mi-aș dori eu. Nu știu de ce la oameni nu le-a plăcut. Ai volumul, de exemplu dacă pornesc un video, hai să pornim pe Sorin, pot activa de aici, pot să derulez aici, pot de exemplu să deschid alte aplicații. Acum sunt într-o reclamă, hai să așteptăm să se gata. Da, de aici pot să-mi deschid orice aplicație am în doc. Da. E super tare. De exemplu, dacă deschid alt tab și îmi deschid, nu știu, să zicem mail-ul de Yahoo, vedeți că mi-apar taburile așa cum sunt. Aici e videoul lui Sorin, pot să-l derulez. Aici am tabul de Yahoo, super faină. Nu știu de ce au renunțat la touch bar-ul ăsta, mie e super ok.
modelul ăsta nu-mi place deloc. Da, că n-are, vezi, doamne, lumea au zis că lor le lipsesc tastele, function key-urile, dar pe dacă apeși function îți apar acolo, nu înțeleg ce le lipsea. În fine, bun, nu despre asta era video, asta este doar frustrarea mea referitor la Apple-uri. Asta a fost A1990, din păcate este de aruncat la gunoi, nu se mai poate face nimic cu el. Asta este, se mai întâmplă, asta e partea proastă la Apple-uri, că dacă le lipsește, adică nu o hard, în momentul în care se duce SSD-ul, mă rog, NAND-urile, laptopul nu mai este de niciun folos, datele nu mai există și așa. Bun, hai că ne-am lungit, mersi că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe și ne vedem data viitoare, salutare!